Salutare prieteni și bine am găsit la un nou video. Astăzi vă vorbi despre comunitatea mea de jocuri. V-am zis într-un videoclip, v-am arătat o comunitate care am desfințat-o și pardon, v-am promis că o să revin cu o altă comunitate. Iată că a venit vremea și ne-am creat o nouă comunitate. Se numește The Magicraft. Și da, n-am făcut prea multe pe el. O să facem, dar oricum vă rog să intrați aici. O să aveți dincolo în descriere și să vă registrați. Veți avea aici un buton de register și da, vă registrați. Avem și un server de Minecraft. Încă este reparație, dar în curând o să se deschide. Păi cam atâta este pentru azi. Ne auzim în video viitor. Baftă!